Și Satana face lucrul acesta și astăzi. The tempter came to him and said to him, "If you are the Son of God, command that these stones become bread." Ispititorul i-a zis, dacă ești Fiul lui Dumnezeu, poruncește ca pietrele acestea să se facă pâini. Now let me ask you this. Did Jesus have the power to turn stones to bread? Vă întreb, oare avea Hristos puterea să facă pietrele în pâini? Absolutely. He didn't even need stones. În mod absolut, el nici măcar n-avea nevoie de pietre. He who made light and made the world could have made bread. Cel care a făcut lumina și întreaga lume, cu siguranță putea să facă să apară pâine. Let there be bread. There was bread. Și dacă ar fi spus un cuvânt, să fie pâine, apărea pâinea. And the devil knew that. Și diavolul știa acest lucru. That Jesus had the power to turn those stones into bread. Hristos avea puterea să facă acele pietre să fie pâini. So he had the ability to do it. Deci avea posibilitatea, putea să facă. Was there any sin in turning stones to bread? Era în vreun fel păcătos a transforma pietra în pâine? He's not stealing. There's no commandment that says thou shalt not turn stones to bread. Nu există nicio poruncă să nu transform pietrele în pâine. He's not stealing it from anybody. Și n-a furat pietrele de la nimeni. According to the letter of the law, nothing wrong in turning stones to bread. Dacă ar fi să respectăm lidera legii, nu ar fi nimic păcătos în acest lucru. Good and evil. Deci nu este de bine sau rău. If Jesus had stolen bread from somebody, that was evil. Evident că dacă ar fi fost ca Hristos să fure pâine de la cineva când era foame, era If Jesus păcat. had turned stones to bread, that would have been good. Și să transform pâini în pietre în pâini era un lucru bun. But that would not have been God. Dar nu era dumnezeiesc. See, there's bad, evil, good, God. Deci este rău, este bine și este duhovnicesc sau Dumnezeu. So Jesus was hungry. Și la Isus era He could foame. have thought, well, Father, I've been fasting for 40 days and 40 nights. I deserve at least some bread. Și putea Hristos să zică, Tată, uite, eu postez de 40 de zile, măcar o pâine merit să mănânc și eu. I'm not asking for cake and ice cream. I just want bread. Doamne, nu-ți cer să-mi dai acum prăjitură sau înghețată, doar pâine. What's so wrong with bread? Ce e așa de rău să mâncăm o pâine? In that moment, the devil would have succeeded in getting Jesus to eat out of the tree of the Dar în knowledge acea of good and evil. clipită, Satana l-ar fi înșelat pe Isus să mănânce din pomul cunoștinței binelui și răului. Jesus answered, verse 4, Și Hristos a răspuns în versetul man 4. shall not live by bread alone. Omul nu trăiește numai cu pâine. Man shall not live based on his own understanding of whether it's good or bad. Și omul nu va trăi în lumea aceasta bazându-se doar pe ce a înțeles el că e bine sau rău. But man shall come to God and to the Father, to come to God and look at his mouth and say, what word is coming from your mouth now, Father? Și omul va alerga la fața lui Dumnezeu și va spune, Tată Ceresc, ce cuvânt iese din gura ta acum? This is life. Man shall have life. Man shall live. Asta înseamnă să ai viață, omul să trăiască. From every word that is proceeding from the mouth of the Din Father. fiecare cuvânt care iese din gura Tatălui. Now, when you think about that in the situations in our life, Și dacă te gândești la lucrul acesta prin circumstanțele din viața noastră, there are two ways you can build your home, two ways you can build a church. sunt două feluri în care să poți să construiești casa ta sau biserica. Yeah, I think we should do this in our home. Cred că ar trebui să facem asta în casa noastră. Good things. Lucruri bune. Yeah, I think we should do this in our church now. We should focus on this ministry. Doamne, eu cred că în biserica noastră acum să ne concentrăm pe această slujire. Sounds good. It's a great idea. Și e o idee bună. And many churches are implementing these ideas. Și multe biserici implementează astfel de idei. And then there's the church that comes to God and says, Father, I'm watching your mouth. What are you saying to us? Și există și cealaltă biserică. Ea merge la Tatăl și spune, Tată, Tu ce ne spui? Ce vrei să facem? The church that moves only by the prophetic utterance of Și God. biserica aceasta ia decizii doar când Dumnezeu îi vorbește în mod profetic și o călăuzește. These two ways of building a house or building the church are represented as two cities in the Bible. Și aceste două moduri de a zidi biserica este reprezentată în mod profetic ca și două orașe în Biblie. The first is the city called Babylon. Primul este orașul care se numește Babilon. And at the end in the last book of the Bible, in the book of Revelation, Babylon is described this way. Și în ultima carte din Biblie, în Apocalipsa, Babilonul este descris așa. Chapter 17, it says, Babylon the Great. În capitolul 17, Babilonul cel mare. And if you read Revelation 17 and 18, you see how Babylon, which is the church, the religious church, if you will. Și dacă vă citiți cu atenție în capitolul 17 și 18, Babilonul, care este biserica religioasă, has mixed
religion, Christian religion, with business and politics. care a îmbinat religia cu banii și politica. And all the political leaders are friends with the church. Și liderii politici ajung să fie prieteni And cu all biserica. the rich businessmen are friends with the church. Oamenii de afaceri ajung și ei să fie prieteni cu They're not interested biserica. in Jesus Christ or discipleship at all, but they want religion mixed with politics and business. Păi ei nu interesează în mod evident sau în mod distinct să aibă o relație cu Hristos sau să fie ucenici, ci interesează să se îmbine cele două. And Jesus and his church wage war against Babylon. Și Hristos și biserica lui poartă război împotriva acestei biserici, împotriva Babilonului. But like I said, the two cities are distinguished this way. Dar după cum ziceam, cele două orașe se disting în acest mod. Babylon is that which is man's idea. I decide. I like it. I think it's good. Babilonul este acea gândire prin care spun, este ideea mea, eu decid ce să facem. And the root of Babylon, the seed. See, Babylon is like a big tree. Și Babilonul este ca și cum am vedea un copac mare, mare, mare de tot. And if you want to find out what is the characteristic of this tree, you go to the seed from which that tree came. Dar dacă vrei să vezi ce fel de pom, ce fel de copac a crescut acolo, te duci la sămânța care a fost plantată. And the seed of Babylon you read about in Genesis chapter 11. I want Și you to în look at that. Geneza 11 găsim sămânța Babilonului. The Tower of Babel. Turnul Babel. Here you see the characteristic of Babylon in its seed in Babel. Aici vedem sămânța în Babel. Genesis 11 verse 1, the whole earth used the same language and the same words. Geneza 11 zice că întreaga omenire folosea, tot pământul avea o singură limbă și aceleași cuvinte. And they found a plain in the land of Shinar and settled there. Și au mers spre răsărit și au găsit o câmpie în țara Șinehar și au descălecat acolo. And they said to one another, here is somebody building a church which will become Babylon. Și și-au spus unul către altul, adică oameni care au început să construiască o biserică, Babilonul. Verse 3, come, let us make bricks and burn them thoroughly. Haideți să facem cărămii, să le ardem bine în foc. Somebody came up with a great idea. We can make bricks and burn them. Cineva a avut o idee genială. Hai mai să facem cărămizi și să le ardem bine în foc. You know, I picture somebody who was messing around in the home and realized if I take this mud mixture and I bake it, it'll become hard. Și cred că cineva în casa lui tot făcea experimente și și-a dat seama, dacă iau această bucățică de măl și o tot ard, devine tare. Before that, they just built houses with mud. Pentru că înainte de asta făceau din tot felul de materiale slabe. And I believe they were thinking that God one day destroyed these houses of mud. Și cred că ei se încredeau că într-o zi Dumnezeu va distruge aceste case făcute din pământ. With the flood that you read about in chapter 6, 7, 8, 9. Pentru că deja fusese un potop. And so they say, we'll build something that's tough, that cannot be Și destroyed. acum vom face noi ceva mare care nu mai poate nici potopul să-l distrugă. So they come up with this great idea of how we can build. Și au și ei o idee măreață. Cum pot să construiască? Verse 4, Versetul 4. come let us build for ourselves a city. Hai să zidim pentru noi un oraș. And the latter part of verse 4, come let us make for ourselves a name. Și în a doua parte găsim să facem un nume pentru noi. Come let us, come let us, come let us. Haideți să facem, să ne facem un nume. And you see also that their reason, that even in this building of this city, there was a unity among them. Și între ei motivul acesta i-a unit. It says in the latter part of verse 4, otherwise we will be scattered abroad over the face of the whole earth. Scopul era să nu mai fie împrăștiați pe toată fața pământului. So there was a false sense of unity they were trying to build. Și într-un anumit fel era un simț al unității false acolo. Do you know that there is an apparent unity even in Babylon? Știi că aparent există o anumită unitate și în Babilon? If you go to a church that is part of this Babylon system, Dacă te duci la o biserică care face parte din acest sistem al Babilonului, you won't see people fighting. nu vei vedea oameni care se You'll ceartă see între people ei, that are getting along just fine with each other. ci oamenii ăștia se înțeleg foarte bine între ei. It looks like unity, Și pare că este unitate, but it's not unity. dar nu e adevărată Because unitate. only God can bring true unity. Pentru că doar Dumnezeu poate aduce adevărata unitate. And if it's man's idea, it's bound to end up in destruction and disunity. Dacă este ideea omului, ideea omenească, lucrul acesta se va sfârși în distrugere. You know the rest of that story. Știți cum se termină această istorie? They got to build pretty high. Au ajuns să construiască destul de mult. Now,
I don't know which godly men were living in the days of this tower. Nu știu ce fel de oameni duhovnicești The trăiau în descendants vremea of Shem, aceasta. maybe. Probabil ceva urmași al lui Sem. And they saw this tower being built. Și au văzut cum se construia acest turn mare. And it says that they were going to build it up to heaven. Și ei zic, măi, noi vrem să-l zidim până sus la cer. I imagine that they called it God's tower. Și imaginez că le-ar fi spus turnul lui Dumnezeu. And if you were a godly man or woman living in that time, seeing this tower being built, what would you do? Și dacă ai fi fost un om duhovnicesc în acea perioadă, ce ai fi făcut? Would you say, Lord, I think they're trying to go up to you. Sounds good. Și vei spune, Doamne, eu cred că ei vor să urce până la tine și e o idee bună să te cunoaștem. Or would you be so in touch with God to know this is not of me? Sau ai fi fost așa de strâns legat de Dumnezeu încât să știi, asta nu-i voia lui Dumnezeu. God didn't destroy it right away. Totuși Dumnezeu n-a nimicit acest lucru din prima. I recall, history tells us that the Tower of Babel got to about 300 feet or so. Cred că istoric undeva a fost Whatever that's in meters, cam 100 de metri înălțime. A very tall building. Deci o clădire de 100 de metri înălțime nu e mic lucru. I believe as a test to see who are the ones who really know the spirit behind this tower. Și cred că lucrul acesta a fost îngăduit ca un fel de test, să vadă oamenii dacă înțeleg Duhul din spatele acestei And after a clădiri. certain point, we read in verse 7, Și apoi în versetul 7 găsește așa. see, the people said, come let us, come let us, come let us. Și oamenii tot spun, să ne facem, să ne facem. I like the irony of what God says, come let us. Și vine Dumnezeu cu un fel de ironie, haidem acum noi. And God comes and destroys the work. Și vine Dumnezeu și distruge acest lucru, această lucrare. This is the end of Babylon. Și așa se termină Babel. Either at the very end of time Și la sfârșitul timpului, așa se va termina cu or Babilonul. at some point before that. Sau la un moment dat, înainte să se termine întregul timp. Now, a lot of people think Babylon is a particular church. Și unii oameni cred că Babilonul este o anumită denominațiune, It's a particular church system. un anumit sistem anume. If you go to that church, you're part of Babylon. Dacă te duci la biserica cu tare, ești parte din Babilon. It's not that easy. Dar nu cred că e așa You think ușor. the devil's not smart enough to bring Babylon into your life, no matter which church you go to? Credeți că nu este destul de șiret Satan să aducă biserica aceasta a Babilonului în viața sau în biserica în care mergi tu? You don't think the devil's smart enough to bring Babylon into me as a preacher about Babylon and Jerusalem? Credeți că nu este suficient de șiret să mă înșele pe mine ca predicator să vorbesc despre acest Babilon? So each of us must take heed to ourselves Fiecare dintre noi trebuie să veghem asupra noi that înșine, the spirit of Babylon ca acest duh al Babilonului, that mixes Christianity with the things of this world, duhul acesta care îmbină creștinismul autentic cu lucrurile lumii, that we see it clearly. să le vedem clar, să le ferim. Now the other city is Jerusalem, we read about in Și Revelation. cealaltă cetate este Ierusalim, găsim tot în Apocalipsa. And I want you to see the seed of Jerusalem. Și care este sămânța Ierusalimului? Jerusalem's seed is actually in God himself, Sămânța este Dumnezeu însuși de fapt, but the person through whom it started on this earth was Abraham. dar persoana prin care a început această biserică sau această lucrare este Avram. And notice how Jerusalem starts in Abraham. Și vedeți cum începe Ierusalimul în Avram? Genesis 15 verse 7, it's just a few chapters later. Geneza 15 cu 7, doar câteva capitole mai târziu. So right after God destroys Babylon, he says, now I'm going to build Jerusalem. Dumnezeu distruge Babilonul și acum vrea să înceapă să construiască Ierusalimul. And God tells Abraham, I'm building Jerusalem. Și îi spune, eu construiesc Ierusalimul. And guess what, Abraham? It's not that you got some cute idea to go and build me a city called Jerusalem. Și fii atent, Avram, nu că ți-a venit ție vreo idee extraordinară cum anume îmi vei construi Ierusalimul. He said to him, verse 7, I am the Lord who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land to possess it. Și Domnul îi spune, eu sunt Domnul care te-am scos din Ur, din Haldea, ca să-ți dau această țară. The seed of Jerusalem, you see, it started by God. Și sămânța aceasta a Ierusalimului o vedem că este practic începută de Dumnezeu. God had a purpose. Dumnezeu a avut un scop. He wanted a church in that town or a representation in that place. El vrea să fie o biserică în acel oraș sau să fie reprezentat într-un loc. And he found a man. A găsit un om And he found another man. și încă un om. He found a home. A găsit o casă, He found some young people. un grup de tineri. And he called them and says, do my work. I have a plan. You fulfill it. Și i-a chemat și a spus, am eu un plan, îndepliniți planul meu. And then he put Abraham through some tests. Și apoi îl ia pe Avram și îl trece prin He încercări. says, Abraham,
I see some things in you that I want to use, but I got to test you out first. Avram, văd în tine niște lucruri pe care vreau să le folosesc, dar înainte de asta trecem la test. The first test God put Abraham through, we read in Genesis 12 verse 1 was this. Și în Geneza 12 vedem primul test prin care a trecut Avram înainte să primească aceste lucruri. Will you leave your relatives? Vei părăsi rudenile tale. Are you attached to your father? Ești legat de tatăl Are tău? you attached to your mother? Legat de mama ta? Are you attached to your children? Oare ești legat de părinții Are you tăi? attached to your brothers and sisters, your physical brothers and Ești sisters? atașat de frații surorile tale fizice? Are you attached to your friends? Ești alipit de prietenii tăi? Are you attached to yourself in some way? Ești lipit de voia ta însuși într-un anumit fel? I think this is a good church because I have a lot of friends in this church. Păi cred că e o biserică bună, aici am mulți prieteni. I think that's a good church because my parents they go there or my brothers they go there. Cealaltă este o biserică foarte bună, acolo merg părinții mei, frații mei. You know how many people decide what church to be a part of based on that? Știi că sunt mulți oameni care hotărăsc biserica în care să se implice ca și membri bazându-se pe așa ceva? Jesus made it very clear. You cannot be my disciple if you don't hate your father, mother, brother, sister, wife, children and even your own self. Hristos vine și spune foarte clar: nu poți să fii ucenicul meu dacă nu urăști pe mama ta, pe tatăl tău, pe frații tăi, inclusiv pe tine însuți. Abraham passed the first test. Și Avram trece de primul He test said, Lord, I'm leaving all my relatives. și spune: eu îmi părăsesc toate rudenile The mele. way I understand it, his father kind of tagged along for a while. Și eu cred că la un moment dat tatăl lui a început să meargă cu el And God said, Abraham, you're still hanging on to daddy's shirt. și îi spune Dumnezeu: eu cred că tu încă te ții de cămașa tatălui tău. Once Terah died, then God could begin the work in Și Abraham. doar după ce a murit Terah a început să se facă lucrarea. The second test that Abraham had to pass was this. Și al doilea test pe care Avram prin care trebuia să treacă, God allowed a conflict to come in between Abraham and Lot. Dumnezeu a îngăduit să apară un conflict între Avram și Lot. The purpose of this conflict was for God to test Abram to see what was in his heart. Și scopul era ca Dumnezeu să vadă ce e în inima lui Avram. The calling was for Abram, not for Lot. Pentru că Avram primise chemarea, nu Lot. Lot came along, he was the nephew. Lot era nepotul, doar era împreună cu el. Here's 75-year-old Abram. Și vezi un Avram de 75 de ani And there's this young brat, Lot, who's 40 years și old. vezi acolo un tânăr așa orgolios la 40 de ani He's tagging along. care e împreună cu Avram. And because God blessed Abraham, Și pentru că Dumnezeu l-a binecuvântat pe Avram, Lot got the overflow blessing. Lot a primit revărsarea de binecuvântare și And he peste also el. became rich. Și el a devenit bogat. And he started to think, yeah, I'm equal to Lot. I also have money. Și a ajuns și el să spună: măi, și eu sunt destul de bine aici, și eu So am that bani. became a conflict. Și a ajuns un conflict între ei. Why did God allow that conflict? De ce a îngăduit Dumnezeu un asemenea To conflict? see what was in Abram's heart. A vrut să vadă ce e în inima lui Avram. God had a purpose for Abram, Pentru că scopul lui Dumnezeu era cu privire la Avram, not for Lot. nu cu privire la Lot. Abram was going to be that person through whom the seed would come. Avram era acela prin care trebuia să ajungă să vină sămânța. And so this conflict comes in, Și această tensiune, acest conflict apare and God's watching. și Dumnezeu e atent. I got to see that Abraham is attached to nothing on this earth. Vreau să mă asigur că nu e atașat de nimica din acest pământ, Avram. Abraham's looking out at the land in front of him and says, this is the land God has promised me. Și Dumnezeu se uite peste toată țara care stătea în față și se gândea: aceasta este țara care mi-a promis-o Dumnezeu mie. There's Lot over there. Uite și pe Lot acolo. I should just say, hey, this is God promised me. See, he told me this is my land, you go over there. Și eu puteam să spun: măi, asta mi l-a promis Dumnezeu, eu mă duc aici, tu du-te dincolo. Abraham could have grabbed. Și Avram putea să se aghețe de această promisiune. God was testing, will you grab? Vei lua tu cu forța? Abraham came to Lot and said, Lot, you're my nephew. Dar Avram n-a luat cu forța, ci s-a dus la Lot și a spus: Lot, tu ești nepotul meu, I'm double your age, I eu imagine. sunt aproximativ de 2 ori mai bătrân ca tine. But you know what? I'm not interested in this. Dar You pick. pe mine nu mă interesează aceste lucruri. Alege tu unde vrei. If God has promised it to me, it will happen. I don't need to grab it. Dacă Dumnezeu mi-a promis acest lucru, nu trebuie să mă lupt eu ca să-l smulg acest lucru, ci se va întâmpla. Imagine how big Lot's eyes got when he heard Abraham say that. Tu oare îți imaginezi cam cum au crescut ochii lui Lot când a auzit asemenea You promisiune? mean I get to pick? Păi cum, mă lași pe mine să aleg? I'm going to pick the best then. Păi eu voi aleg cei mai buni. See, we look back Și noi ne uităm în spate and we see what happened. și după aia vedem ce s-a întâmplat că a ales așa. This is the two ways. Pentru că cele două căi se despart. Lot says, I'm going to make a smart decision. I'm going to pick that green pasture. Lot zice: voi lua o decizie înțeleaptă, mă duc și aleg pășuna aceea bogată.
He's not listening to God. He's listening to his own wisdom. This is how you can build me a city. El nu alege să asculte de Dumnezeu, ci înțelepciunea lui. Uite, așa îmi voi zidi orașul. Abraham's listening to God. Și Avram ascultă de Dumnezeu. And God's saying, let him pick. Și Dumnezeu îi spune, lasă-l pe el să aleagă. And he picks. Și a ales. Do you know how long Lot was successful in Sodom and Gomorrah? Oare cât timp a fost încununat de succes Lot în Sodoma și Gomora? Many years. Mulți ani. Long enough that he had children. Suficient de mult că a avut copii. Were old enough to get married. Care au crescut și s-au căsătorit. And old enough to be a grandfather. Și era deja bunic. And what do you think Abraham was thinking all these years and he had no children? El, Avram, n-avea niciun copil și era undeva altundeva. Ce gândea Avram în acea perioadă? While Lot established this big city in Sodom, Abraham was still living in a tent. În timp ce Lot era așezat într-un oraș mare, în Sodoma, și Avram încă locuia în corturi. And God was testing Abraham. Dumnezeu îl proba și îl testa pe Avram. Do you still trust me? Încă mai ai încredere în mine? Do you still believe in the tree of life, not the tree of the knowledge of good and Mai evil? crezi în pomul vieții și nu în pomul cunoștinței binelui și răului? Will you still hold fast in faith to my word? Rămâi tu prin credință agățat de cuvântul meu. When I said I would give you seed as the sand on the seashore and the stars on the sky, I meant it. Și când eu ți-am spus că îți voi da o sămânță care va fi fără număr, eu voi aduce la îndeplinire această promisiune. Don't decide based on what your eyes see. Nu lua decizie bazându-te pe ce văd ochii tăi. I know it looks like Lot is successful and he's having a happy life. Și chiar dacă ți se pare că Lot e încununat de succes și fericit. But Abraham, hold on to me, hold on to me, God says. Avrame, rămâi legat de mine. Abraham passed the test. Și Avram trece și această And probă. through him came Jesus Christ. Și prin Avram a ieșit și a venit Iisus Hristos. That great Savior. Acel mare mântuitor. See, in Hebrews chapter 11, we see a little bit of we're shown a little bit of what was going on in Abraham's heart. În Evrei 11, parcă putem să vedem așa o frântură din ce era în inima lui Avram. In Hebrews 11, we read in verse 8. 11, versetul 8. By faith, Abraham, when he was called, see, he was called. He didn't decide on his own. He was called. Deci, în primul rând, aici, prin credință, Avram a fost chemat. El nu s-a hotărât singur, ci Dumnezeu l-a chemat. He was called and he obeyed. El a fost chemat și a ascultat. By going out to a place which he was to receive for an inheritance, and he went out, not knowing where he was going. Avram a fost chemat să plece într-un loc pe care avea să-l ia ca moștenire. A ascultat și a plecat fără să știe unde pleacă, unde se duce. By faith he lived as an alien in the land of promise, as in a foreign land, dwelling in tents with Isaac and Jacob, fellow heirs of the same promise. Prin credință a venit și s-a așezat el în țara făgăduinței, într-o țară în care nu era a lui, și a locuit în corturi, ca Isaac și Iacov, care erau împreună moștenitori cu el a aceleași făgăduințe. And I would add there, while his nephew Lot was living in a fancy house in a big city. Și aș pune aici o paranteză. În timp ce Lot locuia într-o casă zidită într-un oraș mare, Abraham, Isaac and Jacob living in tents. Avram, Isaac și Iacov încă în corturi trăiau. See, Abraham was a man like you, a human being like you and I. Și Avram era bărbat ca mine și ca și tine, o ființă umană. And I'm absolutely certain he was tempted with this thought. Și sunt convins că era ispitit de acest gând. Lord, this was my land. Doamne, acesta e casa, e pământul care mi l-ai promis. You promised it to me. Ai promis că mi-l dai mie. And there's my nephew. I see he writes me letters about this big house he's got. Și îl văd pe nepotul meu, cum mi-a scris ce fel de casă frumoasă are el. God has blessed him. Și cum Dumnezeu l-a binecuvântat. And here I am living in a tent. Și eu stau aici și locuiesc în corturi. And I have to move my tent. Și trebuie să-mi tot mut cortul de aici acolo. Și apoi din nou să mă mut în altă parte. And then he said, Lord, what do you say? Și apoi se uită și spune, Doamne, dar tu ce spui? God says, trust me, Abraham. Și Dumnezeu spune, ai încredere în mine, Avrame, ai încredere în mine. Verse 10, why? Versetul 10. Because God, the more Abraham looked at God, God showed him something else. Pentru că pe măsură ce Avram se uita la Dumnezeu, Dumnezeu îi arăta altceva. There was the bad land that Abraham got dumped with, you can say. Avram putea să vadă acel pământ rău cu care a rămas el. There was the good-looking land in Sodom and Gomorrah that Lot chose. Și pământul acela binecuvântat unde era Sodoma și Gomora pe care l-a ales Lot. And there was the God land that God showed Abraham. Dar Dumnezeu i-a arătat țara cerească lui Avram. Verse 10. For he was looking for the city which has no foundation, which has foundations,
whose architect and builder is God. Pentru că versetul 10 găsim motivație. El aștepta cetatea care are temelii tari și al cărui meșter și ziditor este Dumnezeu. So even though it looked like he was dwelling in the bad land, Și chiar dacă ne uităm, părea că el locuiește într-o țară rea. and it looked like Lot stole the good land for him, Și se pare că Lot i-a furat țara bună. he says, I'm not interested in good or bad. I want God. Pe Lot nu-l interesează țara mai bună sau mai rea, ci îl interesează să-l aibă pe Dumnezeu. Now as you think about building your home and building the church, Deci când ne gândim cum să construim casa noastră și biserica noastră, it's not about whether it's a good church or a bad church, a good home or a bad home. nu ne gândim dacă e o biserică bună sau rea sau o casă bună sau rea, Is God the force behind it? ci ne gândim, este Dumnezeu forța care face zidirea acestei case. Verse 13. În versetul 13, All of these, Abraham, Isaac, and Jacob, și Avram și Isaac și Iacov au murit toți aceștia, all of these died in faith without receiving the promises, but having seen them and having welcomed them from a distance, and having confessed that they were strangers and exiles on the earth. în credință au murit toți aceștia, fără să fi căpătat lucrurile făgăduite, ci doar le-au văzut și le-au urat de bine de departe, mărturisind că sunt străini și călători pe pământ. For those who say such things make it clear that they are seeking a country of their own. Cei ce vorbesc în felul acesta arată deslușit că ei sunt în căutarea unei patrii. And indeed, if they had been thinking of that country from which they had went out, they would have had opportunity to return. Dacă ar fi avut în vedere pe aceasta din care ieșiseră, negreșit că ar fi avut vreme să se întoarcă în ea. See, after 25 years of living there and having no children, După 25 de ani de locuit acolo fără copii, Abraham could have said, you know what, I'm just going back to Ur of the Chaldees. This isn't working out. știi ce? Eu mă întorc înapoi în Ur, în Caldeea, că nu, treaba asta nu funcționează. I trusted God for 25 years, nothing happened. I'm done. M-am încrezut în Dumnezeu 25 de ani, nu s-a întâmplat nimic, s-a terminat, eu mă întorc. Have you held on to a dream or a promise that God has given you for 25 years and not seen the fulfillment of that promise? Cum îi să te aghezi de o promisiune a lui Dumnezeu timp de 20-25 de ani și să nu o vezi împlinindu-se? 25 years. 25 de ani. No sign of an answer. Și parcă nu primește niciun răspuns. Every month Sarah is taking a pregnancy test, no sign of a child. Și parcă în fiecare lună îți imaginezi pe Sara că verifică și ea nu rămâne însărcinată. 25 times 2, I don't know how many times. De 25 de ani, nu știu de câte ori are ieșit. The moment God said, Abraham, you're going to have a child, În momentul în care Dumnezeu i-a zis lui Avram, Avrame, tu vei avea un I'm sure copil. he told Sarah, from now on we have to take pregnancy tests because God's going to give Cu us a child. siguranță Avram se duce și spune Sarei, de acum înainte verifică, dacă nu rămâi însărcinată, cu siguranță vom avea un copil. 1 month goes by, Trece o lună, 2 months goes by, trec 2 luni, 3 months goes by, 3 luni, 1 year goes by, trece un 2 an, years goes by. 2 ani. When would you give up? Cam când ai renunțat tu? This is a man in the Old Testament who didn't have the Holy Spirit living within him, Aici vorbim de un om din Vechiul Legământ care n-avea Duhul Sfânt să locuiască în el, but he feared God dar el era frică and de he believed Dumnezeu the promise of God. și a crezut And promisiunea it lui says that Dumnezeu. all these died without receiving the promise. Toți acești oameni au murit fără a primi Now promisiunea lui you and I have Dumnezeu. received the promise. Eu și cu tine, noi am primit promisiunea lui How much Dumnezeu. greater should our faith be? Cu cât mai mare ar trebui să fie credința noastră? Verse 16. 16. As it is, they desire a better country. Dar doreau o patrie mai bună, That is a heavenly one. adică o patrie cerească. The home, the church whose builder and architect is God. Ei vreau biserica, acea casă pe care o clădește, al cărui meșter este Dumnezeu. I want to show you something in closing. Și în încheiere vreau să vă spun ceva. See, Abraham did build something. Vreau să vă arăt ceva, că Avram a zidit și el ceva. Back in Genesis chapter 12, În Geneza 16, we saw that Abraham had to live in a tent and he moved from one place to another. găsim că Avram locuia în corturi și se muta dintr-un loc în altul. Genesis 12, verse 7. I want you to see what it is that Abraham built. Geneza 12 cu 7, putem să vedem ce a zidit și Avram. The Lord appeared to Abraham and said, to your descendants I will give this land. Domnul s-a arătat lui Avram și a zis, toată țara aceasta o voi da seminței tale. And what did Abraham build? Ce a construit Avram? He built an altar. El a construit un altar Domnului. There's Lot building his 5-story tall house. Și Lot își face o casă cu 2-3 etaje. And everybody can see what a big house Lot Și has. toată lumea poate să vadă ce mare casă are Lot. And there's Lot, and there's Abraham building a small little altar in secret. Și Avram face un altar undeva în taină, nu vede nimeni, nu-l vede nimeni. Verse 8.
Versetul 8. Then Abraham proceeded from there to the mountain on the east of Bethel and pitched his tent with Bethel on the east and Ai Bethel on the west and Ai on the east. De acolo a pornit spre munte, l-a răsărit de Betel și a întins cortul, având Betelul la apus și Ai l-a răsărit. So Abraham had lived there for maybe a few months and God says, okay, time to move. Undeva locuise acolo câteva luni și Dumnezeu zice, acum e momentul să te muți. And Abraham's not by himself. He's got his wife, he's got all his cattle, he's got his servants. Avram, să știți că nu era singur, avea soția lui cu el, avea slujitorii lui, avea animale So cu he ei. thought, Lord, why move? Why here to there? I mean, is there a difference? Și se gândea, Doamne, de ce să mă mut de aici acolo? Oare care e diferența? He was living on the word that proceeded from the mouth of God. Pentru că el tăia în baza cuvântului ieșit din gura lui Dumnezeu. He essentially was telling God, I'm not here to decide where to live. I'm here to listen to you. Și în esență ce spunea lui Dumnezeu, Doamne, eu nu sunt aici să decid ce-i bine și rău sau ce vrei Tu, eu doar să ascult, să împlinesc voia Ta. And God is looking for men and women who are not interested in building a home or building a church somewhere. Și Dumnezeu caută astfel de oameni care nu sunt interesați să-și facă o casă sau o biserică undeva, But they want to know the heart of God. What Și is His will? care vor să cunoască inima lui Dumnezeu și modul în care El lucrează. So after he moved to this mountain, Deci după ce el se mută la acest munte, the last part of verse 8, he built another altar. găsim în ultima parte a versetului 8 că a zidit și acolo un altar. How tall is an altar? Cam cât credeți că e un altar? 1 meter? 1 metru? Very small. E destul de mic. It's not to show people that I have an altar. Nu-i făcut ca să arăți oamenilor, eu am un altar. It's for God. Și altarul este pentru Dumnezeu. God can see a 1 millimeter tall altar, trust me. Dumnezeu poate să vadă un altar de 1 milimetru. If you want to impress the people in the world by your home or by your church, build something big. Dacă vrei să impresionezi pe oamenii din jurul tău sau din lume, fă ceva măreț. That's Babylon. Ala e Babilonul. If you want to build something that will impress God, Dar dacă vrei să zidești ceva care să-L impresioneze pe do it Dumnezeu, in secret. fă-o în taină. He'll decide how big or small it should Și be. îți va spune El cât de mare sau mic să fie. Chapter 13, verse 4. Capitolul 13 cu versetul 4. Verse 3. He went on his journey, God moved him again. În versetul 3 zice că iarăși Dumnezeu l-a trimis, de la miază zi s-a îndreptat până a mers la Betel. He had moved to Negev and then he moved back to Bethel. Deci a mers într-un loc și după aia s-a întors înapoi la Betel. Feels like he's moving in circles, doesn't it? Ca și cum ar merge undeva și s-ar învârti în cerc. And he comes back to Bethel, to the place where he was. Și se întoarce înapoi la Betel, acolo unde locuise deja, Verse 4, to the place of the altar which he had made there formerly. în locul unde era altarul pe care îl făcuse mai înainte. And he says, I'm calling upon the name of the Lord. Și Avram a chemat din nou numele Domnului. Verse 18. Versetul 18. Then Abraham moved his tent and came and dwelt by the oaks of Mamre, which are in Hebron. Avram și-a ridicat colturile și a venit de a locuit lângă stejarii lui Mamre, care sunt lângă Hebron, și a zidit un altar Domnului. And there, what does he do? Ce a făcut el aici? He doesn't say, okay, Lord, I'm sick of moving. Can I build my house now? Îi spune, o, Doamne, m-am săturat de a te-am mutat în stânga și în dreapta, pot să-mi fac acum casă? He built an altar. El a zidit un altar. The church of Jesus Christ starts with an altar. Și biserica lui Iisus Hristos începe cu un Do you altar. want to build a godly home? Vrei să faci o casă Do you want to duhovnicească? build a godly church? O casă evlavioasă, o I biserică pray evlavioasă? that He will use you to build a godly home wherever you are. Și mă rog ca Dumnezeu să te ajute să zidești o casă evlavioasă oriunde vei fi. And I pray that He will use you to build godly churches wherever you are. Și El să te folosească să zidești biserici evlavioase oriunde ești implicat. But don't seek to build something big. Nu căuta să faci ceva Don't măreț. seek to be known as the church that does this or the church that does that or to have a nice website or any of those Nu things. căuta să fii tu biserica aceea care face lucrul acesta sau celălalt sau care are un site frumos. Don't be impressed by the church that has wonderful music and wonderful buildings or wonderful preaching or any of those things. Și nu te lăsa impresionat dacă o biserică are muzică frumoasă, predicatori frumoase sau alte lucrări deosebite. Look for the church where everyone is building an altar before the Lord. Și caută acea biserică în care toți zidesc un altar înaintea Domnului. You can't do that here. Nu poți să faci lucrul acesta aici. You will decide whether you are building the true church of Jesus Christ or Babylon Tu decizi în dreptul tău dacă zidești biserica lui Dumnezeu sau Babilonul. by what happens when you walk out this door În tonight. momentul în care ieși pe această ușă, When you go home with your wife, te duci acasă cu soția ta, will you go back to the same old way of speaking, the same old way of thinking? te vei întoarce la același mod de a vorbi cu ea, la același mod de a gândi și a lua decizii? Or will you grab your wife by your hand and say, darling, up to this point,
We have done whatever we wanted to do. Sau vei lua pe soția ta de mână și vei spune, iubito, până acum am făcut ce am crezut noi că e bine. But today, let's build an altar. Dar de astăzi hai să facem un altar. Let this home that we live in be an altar to God. Să zidim un altar aici, în casa aceasta, un altar Domnului. And tomorrow you wake up in the morning next to your husband or wife. Și te trezești mâine dimineață lângă soțul sau soția ta. And you remind each other. Și vă aduceți aminte unul We celuilalt. said that from today on this home would be an altar to God. Doamne, noi ne-am hotărât că de astăzi înainte casa aceasta este un altar al Domnului. Today is Sunday, June 16th. Let's build an altar to Și God. astăzi este 16 iunie, să facem și astăzi un And altar on Monday, Domnului. you go to work and you say, Lord, I'm going to work because I'm building an altar for you. Și luni te duci la lucru și spui, Doamne, mă duc la lucru, dar eu vreau să zidesc un altar ție. I'm not interested. My goal is not to make more money or to expand my business or to have a retirement or anything like that. Și scopul meu nu este să mă duc și să-mi cresc afacerea sau să mă pensionez sau orice altceva. I want to build you an altar. Eu vreau să zidesc un altar. In my workplace. Și acolo la locul de muncă. You decide how much money I should have or how much money I shouldn't Tu have. decizi câți bani să fac sau să nu fac. I'm building you an altar. Și aici zidesc un altar. In secret. În secret, în You won't tell taină. anybody about it. Nu-i spui altuia despre Nobody el. will know the secret sacrifices you have made before the Lord. Și nimeni nu trebuie să știe care sunt acele jertfe secrete tainice care le-ai făcut God înaintea will see Domnului. it. Dumnezeu le va vedea. And He will bear witness to it. Și El va fi mărturie, martor pentru tine. You know what this looks like? Știți cum arată acest lucru? One of the last chapters of the Bible, Revelation 21. În Apocalipsa 21, printre ultimele capitole din Biblie. The holy city, Jerusalem, Ierusalim, cetatea sfântă, which is built up of many individuals who have been busy building altars for God in secret. care este formată din mulți oameni, care fiecare scopul lor era să aibă un altar în care se închină Domnului. One from a family, two from a city. Unul dintr-un oraș, dintr-o familie, alți doi din alt oraș. You can't even see it really here on this earth. Și pe acest pământ n-ai cum să-i vezi. It's a heavenly city whose builder and architect is God. Pentru că Ierusalimul e un oraș ceresc, a cărui meșter este And Dumnezeu. whether you sit in the same church building on Sunday morning or you're far away in another country like I am, Și fie că ești aici duminică dimineața, fie că tu ești în altă țară, așa cum we sunt are eu. knit together there in the heavenlies. Noi acolo sus, în locurile cerești, suntem îmbinați împreună. That's the church that you should be a part of. Suntem zidiți în acea biserică în care fiecare dintre noi trebuie să fim membri. That's the new Jerusalem that God is building. Noul Ierusalim zidit de Dumnezeu însuși. And God gives John a revelation of this city that was being built for many thousands of years. Și Dumnezeu îi dă o revelație lui Ioan și arată acest Ierusalim făcut de mii de ani, zidit în timp de mii de ani. Revelation 21 verse 2, I saw the holy city, New Jerusalem. În Ierusalim, în capitolul 21, versetul 2, am văzut cetatea sfântă, noul Ierusalim, Coming down out of heaven from God, not from man. coborându-se din cer de la Dumnezeu, deci nu de la vreun om, Made ready as a bride adorned for her husband. gătită ca o mireasă împodobită pentru bărbatul ei. And I heard a loud voice from the throne saying, Behold, the tabernacle, the church of God, is among men, and he will dwell among them, and they shall be his people, and God himself will be among them. Și am auzit un glas tare care ieșea din scaunul de domnie și zicea, iată cortul lui Dumnezeu cu oamenii, El va locui cu ei și ei vor fi poporul lui și Dumnezeu însuși va fi cu ei. El va fi Dumnezeul lor. And nobody on earth knows what sacrifices it took to build this holy city. Nimeni de pe acest pământ nu știe care sunt sacrificiile care au fost făcute pentru ca să se zidească această God saw cetate. every one of those sacrifices. Dar Dumnezeu știe fiecare dintre acei oameni care au sacrificat. It says in Psalm 58, he collected every tear in his bottle. Și în Psalmul 58 știm că El adună fiecare lacrimă vărsată. Verse 4, he will wipe away every tear from their eyes, and there will no longer be any debt. There will no longer be any mourning or crying or pain. The first things have passed away. Și în versetul 4, El va șterge orice lacrimă din ochii lor, moartea nu va mai fi și nu mai va fi tânguire, țipăt, nici durere, pentru că lucrurile dintâi au trecut. What does the building look like? Cum arată clădirea? Verse 22. Versetul 22, No Apocalipsa 21 cu 22. No building. Nici o clădire. I saw no temple in it. În acea clădire n-am găsit You niciun couldn't templu. see a Versetul physical 22. building holding this together. N-am văzut niciun templu fizic. Versetul 22. For the Lord God the Almighty and the Lamb are its temple.
are its În church. cetate n-am văzut niciun templu, pentru că Domnul Dumnezeu cel atotputernic, ca și mielul, sunt templul ei. I pray that the Lord will use every single one of you sitting here listening to this to build such a house for God. Și mă rog ca Dumnezeu să facă din fiecare dintre voi să fiți acei care zidiți o astfel de casă pentru Dumnezeu. He asks you to do one thing. Îți cer un lucru I should show you this verse. și vreau să-ți Please. arăt acest verset. Romans chapter 11. În Romani 11. Verse 34. Verse 33. Versetul 33. Oh, the depth of the riches both of the wisdom and knowledge of God. How unsearchable are his judgments and unfathomable his ways. O, adâncul bogăției, înțelepciunii și științei lui Dumnezeu, cât de nepătrunse sunt judecățile lui și cât de neînțelese sunt căile lui. For who has known the mind of the Lord, or who has become his counselor? Și în adevăr, cine a cunoscut gândul Domnului sau cine a fost sfetnicul lui? Can you tell God what to do or how to build his church? Poți tu să-i spui lui Dumnezeu ce să facă sau cum să zidească biserica? 35. Or who has first given to him that it might be given back to him again? Cine i-a dat ceva întâi ca să aibă de primit înapoi? For from him, Din 36. el, 36. and through him, Prin el and to him și pentru el are all things. To him be the glory forever. Amen. sunt toate lucrurile. A lui să fie slava în vecii vecilor. Is that the Amin. end of your Bible? Aici se termină Biblia ta? No, it's not. It continues. Nu aici se termină. So what should you do? Acum, ce trebuie să faceți voi? Verse 1. Therefore, I urge you, brothers and sisters, by the mercies of God, Capitolul 12 cu 1. Vă îndemn, dar fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, to build an altar. să zidiți un altar. Present your body as a living sacrifice, Aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, holy, acceptable to God. sfântă, plăcută lui Dumnezeu. This is worship. Aceasta este închinarea. You go home and build the altar by giving your body as a living sacrifice. Te duci acasă și zidești altarul, aducând trupul tău ca o jertfă vie. You build the altar. Tu zidești altarul God will build his church. și Dumnezeu zidește biserica. Amen. Amin. Mulțumim Domnului și pentru seara aceasta. Vă mărturisesc că parcă n-aș vrea să se termine. E așa de minunat în prezența lui Dumnezeu și câteodată simți că are atâtea lucruri să spună. În seara aceasta, unul dintre lucrurile pe care eu le-am înțeles este că am nevoie de un altar special. Și altarul special este El. Aș vrea să încheiem seara aceasta cu o rugăciune. Și așa cum spunea fratele Santosh, când vom pleca de aici în seara aceasta, când vom ajunge acasă, să ne gândim serios la lucrurile acestea. Doamne, zidim noi, ești Tu cu adevărat templul nostru? Aș vrea în seara aceasta să ne ridicăm pe picioare și în cele ce urmează să ne rugăm lui Dumnezeu. Să-i mulțumim pentru timpul acesta cu care ne-a binecuvântat și în ziua aceasta, să-i mulțumim și pentru seara aceasta și să-L rugăm ca tot ce am auzit în seara aceasta, Doamne, dă-ne credință, Doamne, și fiecare dintre noi să ne ancorăm în lucrurile acestea și să spunem, Doamne, vrem pentru viața noastră, vrem pentru trăirea noastră de acum încolo, Doamne, Tu să fii cu adevărat templul vieții noastre. Amin? Amin. Haideți să ne rugăm. Mulțumim, Tată Sfânt din ceruri, pentru
peste biserica noastră. Lasă harul Tău peste familiile noastre. Doamne, venim cu familiile noastre și le închinăm înaintea Ta. Ca odinioară Avram venim și noi cu copiii noștri și spunem, Doamne, pentru ei, Doamne, vrem ca viața lor să fie o viață care să-și o dedice Ție, Doamne. Vrem ca și ei să trăiască vieți spirituale, duhovnicești înaintea Ta. Vrem ca și ei să Te cunoască, Doamne. Te rog în numele Lui Iisus Hristos, fă ca lucrurile acestea să devină o realitate vie în viețile noastre. Mulțumim pentru timpul acesta, binecuvântat să fie numele Tău și îți mulțumim pentru că privirea noastră ne-ai făcut-o să ne o țintim nu la oameni, ci ne-ai făcut-o să ne o țintim la Hristos, Doamne. Mulțumim pentru tot ce a făcut El, îți mulțumim pentru casa care ne o zidește în cer, pentru templul viu care este acolo și credem că într-o zi, Doamne, vom fi și noi acolo. Mulțumim în numele Lui Iisus Hristos pentru toate, Te binecuvântăm și Te slăvim. Glorie numelui Tău, în numele Lui Iisus Hristos ne-am rugat, fii binecuvântat Tatăl nostru cel Ceresc. Amin. Amin. Vreau să ocupați locurile. Câteva anunțuri. Încă ne-au mai rămas câteva cărți. Nu pierdeți timpul, s-ar putea să nu mai prindeți. Este o carte pe care fratele Santosh a scris-o. Vă rog și vă îndemn să o citiți. Ea vorbește despre biserică. Mâine dimineață timpul de închinare începe la ora 9:30. Vă rog să fiți în casa Domnului. Am văzut că săptămâna viitoare este un timp de rugăciune, o săptămână de rugăciune. Din nou, rugăciunea mea este și îndemnul meu este să nu lipsiți. Totul începe cu rugăciune. Rugăciunea înseamnă că sunt dispus și vreau să mă schimb. Vă îndemn, nu abandonați rugăciunea. Dacă o abandonăm acum în timpul în care totul e liniște și e pace, cum credeți că va fi când va fi greu? Când vremurile se vor strica? Cum credeți că o să ne rugăm atunci? Săptămâna viitoare este o săptămână de rugăciune. Vă rog să fiți prezenți la casa Domnului. Mulțumim Domnului pentru seara aceasta. Domnul să vă binecuvinteze pe fiecare. Amin.